Salut! Sunt Tomaș de la Controlize și dacă deții și tu o gelaterie, aici vei putea învăța ceva nou în fiecare zi. Azi te voi ajuta să scapi de documente legate de gelateria ta, în timp ce o să ai totul la zi. Dacă nu mai vrei să stresezi la niciun control, vezi filmulețul acesta. Dacă și tu ai întâlnit la vreun control ca să-ți cere documente la ceea ce habar n-ai avut că există, atunci nu ești singur. Pentru funcționarea unei gelaterii ai nevoie de o grămadă de acte și dacă îți lipsește ceva, chiar te pot opri la un control ANAF sau sanitar veterinar. De aceea, noi la Controlize am străduit mult să-ți adunăm toate documentele la un singur loc, listabil cu un singur click fiecare zi. De exemplu, aici poți să descarci lista de garanție la înghețată. Vezi în acesta toate cuvele de înghețată, când se expiră, când a fost produs și de cine. Un lucru absolut necesar pentru un control sanitar veterinar. Sau aici găsești raportul de gestiune zilnic, bonuri de consum, bonuri de predare și multe altele, ceea ce sunt generate absolut automat. E totuși o întrebare bună, ce trebuie să faci să folosești acest sistem? Aici, în josul paginii, găsești un filmuleț în care îți explic în scurt ce trebuie să faci ca să ai toate aceste acte la zi. Nu trebuie mai mult decât maxim 10 minute pe zi. Cum am mai explicat, nu ai nevoie de nicio investiție să folosești Controlize. Dacă vrei să afli mai mult despre acesta, înscrie-te aici.